Consilierii locali întruniți în ședință extraordinară au adoptat o hotărâre care prevede indexarea cu 10% a taxelor și impozitelor locale pe clădiri pentru persoanele fizice și pe terenuri pentru persoanele fizice și juridice la nivelul municipiului Pitești. Noua reglementare vine în urma unei recente hotărâri de guvern, potrivit căreia taxele și impozitele locale în anul 2013 să fie indexate cu 16,05% ca urmare a indexării cu rata inflației pe ultimii 3 ani. În această hotărâre de guvern se precizează clar că nivelurile pentru valorile astea, pentru taxele și impozitele, nivelurile se stabilesc într-o anexă și ele se indexează obligatoriu cu 16,05%. Obligatoriu. Acest 16,05% fiind cumulul inflației pe 2010, 2011, 2012. Așa cum este stipulat în legea codului fiscal, completată cu legea 343 din 2006, intrată în vigoare la 2007, cea care precizează că în 3 ani se indexează. Deci aceasta este precizarea care vreau să o fac. Acum, din informațiile pe care le deținem, Guvernul, în primele zile ale lunii ianuarie, așa știm din discuții, n-au nicio certitudine, se va întâlni o ședință de guvern pentru a stabili posibilitatea de a fi mișorate sau mărite aceste taxe și impozite locale. Acum, noi, pentru începând cu 3 ianuarie, nu avem niciun fel de altă bază legală de a porni decât această hotărâre de guvern. Nimic altceva de spus. Eu sunt convins că va apărea acea ordonanță din care să mișurăm sau să modificăm. Dar deocamdată, la ora asta, singura juridică este acesta. Noi nu putem să intrăm în anul fiscal 2013 fără taxele și impozitele aprobate conform legii. La ora asta, acum să spunem, deci acum, sau ieri, stătea în picioare hotărârea noastră din mai, care s-a bineînțeles taxe și impozite conform legii. Această hotărâre se abrogă hotărârea de guvern 956, care ne stabilea nivelurile pe care le-am făcut în mai hotărârea respectivă. Și atunci, abrogându-o, rămânem noi, nu avem taxe și impozite. Și atunci, sigur, al juridic este acesta. Și am considerat că este mai bine să venim așa. Mai avem încă o variantă. Și vi le spun acum că e bine să luăm un portăresc în cunoștință de cauză. Să nu începem încasarea taxelor și impozitelor locale, așa cum i-am obișnuit cu piteșteni, cu prima zi a lunii ianuarie, deci pe 3 ianuarie, și să decalăm mai târziu, cu 10 zile, încasarea taxelor și impozitelor, momentul în care, sigur, să, până la momentul respectiv, să ne clarificăm dacă vine guvernul cu o ordonanță de urgență, mișorează, mărește taxele și impozitele. Asta e de văzut. Dar, în același timp, noi intrăm în anul fiscal 2013 fără taxe și impozite aprobate. Nu avem. Dacă nu aprobăm, nu avem. Nu avem. Și juridic, cred că suntem mulți. Asta este situația. Am considerat că este bine să avem. Dacă guvernul va veni cu o ordonanță care să mișoreze, foarte bine, trebuie foarte bună, și vom vedea cât contribuabil au plătit, vedem ce mă spun vom da atunci. Oricum, situația nu este deloc una plăcută pentru deliberativ și pentru mine în acest moment. Deci aceasta este... Deci avem de hotărâre. Încasăm din 3 ianuarie pe aceste niveluri, se aprobă hotărârea. Riscăm să creăm, nu știu dacă ne-am mulțumit, dar oamenii discuții care nu ni se datorează nouă, sub nicio formă. Fiindcă nu noi am dat aceste reglementări acum în ceas.
Deci eu risc. Haideți să ne spuneți să ne mai bun. Hotărârea de guvern 1309, asta pe care o invocăm noi aici, este obligatorie. Până la 31 decembrie, deci această hotărâre trebuie operat. Dacă eventual ar fi dat o altă hotărâre de Consiliu cu alte date, asta vine și corectează hotărârile pe care le-am și dat, deci este obligatorie. Pe de altă parte, vreau să vă spun că ce se spune cu ordonanța asta de urgență, potrivire prevederilor actuale, este valabil pentru anul fiscal 2014. Deci, în niciun caz, pentru menare exotice. Deci, pentru 2014, când se va pune bazele unei noi reglementări vis-a-vis de impozite și taxe locale, deci procedurile de stabilire a lor, procedura de aducere la cunoștință publică a lor, adunările publice pentru astea, nu se pot face în două zile. Deci, așa cum zice acum codul fiscal, reglementare nouă este valabilă pentru anul fiscal următor, mi se pare corect. Deci, la ora asta, suntem obligați să aprobăm această hotărâre cu forță. E adevărat că nu toate taxele se indexează. Nu toate. Sunt unele care sunt în sume fixe rămâne.